Ianuarie este luna în care iernarea albinelor este în plină desfășurare și are caracteristicile ei specifice. Ianuarie este în general o lună geroasă, cu zile în care se instalează mase de aer polar și viscol. Cu toate acestea pot apărea și zile însorite cu temperaturi care pot ajunge până la 10-12 grade Celsius. Din punct de vedere apicol, albinele trec în a doua perioadă a iernării. Aceasta este perioada în care albinele încep pregătirea pentru noul sezon apicol. Zilele însorite cu temperaturi care stimulează zborul de curățenie sunt o adevărată binecuvântare pentru albine și implicit pentru stupar. Spre sfârșitul lunii, temperatura din centrul cuibului, adică în ghemul de iernare, crește cu aproximativ 10 grade Celsius, de la 24-25 de grade la 34-35 de grade, favorabilă debutului creșterii de puiet, ca urmare a zborurilor de curățenie efectuate și a unui consum de hrană crescut. De la 0,7-0,8 kg, cât se înregistrează în primele luni de iernare, la aproximativ 1,5 kg de miere odată cu începerea creșterii puietului, în funcție de puterea familiei de albine și de condițiile exterioare. Pentru ca iernarea familiilor de albine să fie cât mai bună, apicultorul trebuie să acționeze în următoarele direcții. Periodic, putem verifica stupina pentru a preveni deranjarea și neliniștea familiilor de albine ca urmare a atacului unor animale sau păsări cum ar fi șoareci, păsări de curte, ciocănitoare, pițigoi, vrăbi. Supravegherea modului de iernare al familiilor de albine. Analizăm zumzetul albinelor prin ascultarea periodică a familiilor cu ajutorul unui tub de cauciuc cu diametru de 0,8 până la 1 cm. Monitorizăm cantitatea de albină moartă găsită pe jos în fața urdinișului, a resturilor scoase de pe fundul stupului. În manuale se prezintă modul în care acest lucru se realizează cu ajutorul unei sârme îndoite sau ajutorul foii de control puse pe fundul stupului. Ori de câte ori timpul permite acest lucru. Eu recunosc că nu mai fac acest lucru de mulți ani. Consider că deranjez familia, prin urmare verific la urdiniș doar vizual dacă cumva este obturat. Numai dacă apar cantități mai mari de albine la urdiniș care obturează, intervin pentru desfundarea urdinișului și identificarea problemelor din acea familie. Se poate îndepărta fără zgomot gheața și zăpada neafânată de pe scândurelele de zbor ale stupilor, așternerea în fața stupilor a unui strat subțire de paie sau frunze pe care să se poată așeza albinele atunci când execută zboruri de curățenie, verificarea poziției stupilor. Deci, iarna putem să pregătim turtele de șerbet, de zahăr, a plăcilor de zahăr candy sau de miere cristalizată pentru familie de albine care au fost introduse la iernat fără suficiente rezerve de hrană. Tot iarna, ne putem ocupa de repararea, curățirea, dezinfectarea stupilor și a inventarului apicol, vopsirea stupilor, încheierea și însărmarea ramelor, completarea materialelor prin achiziția în funcție de ce nevoie avem pentru anul următor, constatarea stărilor anormale și remedierea acestora. În ce privește percepția și interpretarea zumzetului albinelor ca indicator în aprecierea stării familiilor de albine, se cunoaște că un zumzet moderat și uniform arată că familia de albine este în stare bună și iernarea decurge normal. Un zumzet puternic arată că familia este în suferință, boală sau dăunători. Un zumzet slab ca un foșnet de frunze arată că familia este înfometată, fie nu mai are rezerve de hrană, fie acestea sunt dispuse de așa natură că albinele nu le pot aborda din cauza temperaturii prea scăzute. Iar un zumzet prelung, neuniform în intensitate, plângăcios, indică absența măcii. Când zumzetul este foarte slab sau nu se percepe aproape deloc, se va interveni fără a abuza, prin lovirea cu mâna a peretului din fața stupului, adică albinele răspund printr-un zumzet puternic care încetează numai decât înseamnă că familia iernează în condiții bune. Mortalitatea exagerată a albinelor poate fi rezultatul unei iernări cu multe albine bătrâne, a unor boli sau dăunători, a unor familii fără matcă sau lipsa hrană. Prezența șoarecilor poate fi stabilită după prezența cadavrelor de albine fără capete groase, prezența excrementelor de șoarece, rumeguși de ceară în cantitate exagerată pe fundul stupului și la urdiniș. Prezența albinelor umede, mucegăite, arată că în stup este prea multă umiditate, deci există o ventilație deficitară. Dacă albinele au abdomenul umflat și se văd pete de diaree la urdiniș sau pe scândurica de zbor, înseamnă că familia respectivă este bolnavă de diarie, fie din cauza consumului de hrană de calitate necorespunzătoare iernării, care favorizează apariția nosemuzei, fie din cauza condițiilor nefavorabile de iernare, care păstrează o umiditate mai mare în stup.
Fie este vorba de familii care reînnoază pe miere necăpăcită, care absorbe umiditatea din stup. Situații favorizante pentru apariția nosemozei pot fi și în familiile slabe, deranjate de acțiunea diversilor dăunători sau paraziți. Din cauza neliniștii provocate de lipsa mărcii familiei de albine, consumă mai multe provizii. Se îmbolnăvește de asemenea de diarie, se epuizează și deseori moare. Familia orfană, dacă este observată în timp, poate primi o marcă de rezervă, acolo unde aceasta există, sau este unificată cu o altă familie, mai slabă, dar care are marcă. Aceste intervenții se fac în zilele calde, cu cel puțin 12 grade Celsius sau cel mai frecvent într-o încăpere încălzită în care există o temperatură de aproximativ 15 grade. Prezența cristalelor în cantitate mare dintre cadavrele de albine dovedește că mierea din faguri este cristalizată. Completarea proviziilor la familiile care prezintă semne de hrană insuficientă, zumză slab, de frunze, albine moarte pe fundul stupului, cu tropa scoasă, se poate face și cu rame de miere de la rezervă sau de la familiile unde se apreciază că există un excedent. Prin rapidă apreciere a greutății stupului, familia în cauză este introdusă într-o încăpere încălzită, se deschide și despachetează, ușor se observă poziția ghemului și se aplasează faguri cu hrană lateral ghemului, astfel încât albinele să ia contact cu aceasta. Administrarea turtelor sau zahărului candy se face direct pe vatra stupinei. În ceea ce privește poziția stupilor, aceștia trebuie să fie cu partea din față ușor inclinați în jos pentru ca apa să se scurgă afară. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, nu uitați să dați un like, share și subscribe. Eu sunt Ovidiu și până data viitoare, numai bine!